Merge microfonul. Deci, așa cum vă ziceam, într-o mare Românie roșie, cu 25% votați și ei se umflă pene, zic că sunt mari și vitești. Vreau să vă anunț doar că au 800.000 de voturi mai mult decât au avut în urmă cu 4 ani, dar au 65%. Nu contează. Le rezolvă viața pe toate. Aici, la noi, rămânem aceeași oază de speranță și de încredere că odată și odată, ceea ce am început în urmă cu 23 de ani, vom și finaliza. Morții noștri trebuie să-și găsească odată dreptatea, trebuie să le găsim vinovații, trebuie să-i pedepsim pe vinovați, nu ne e frică indiferent cine e la putere, o spunem cu aceeași tărie. Din tot sufletul vreau să vă mulțumesc pentru că ați venit, vreau să vă spun să fiți sănătoși, să vă dea Dumnezeu anul care vine să fie cum n-a fost niciunul până acum, în ultimii 24, adică bun pentru toți și pentru România, nu numai pentru noi. Să mă opresc aici, încă o dată spunându-vă la mulți ani, cântăm limbul golanilor, mergem și luăm o gustare și zicem boda prostii pentru toți cei care ne-au părăsit în urmă cu 23 de ani. Doamne, limbul golanilor! Tare! Tare, tare! Tată, ca povestea a fost în România, cașcă mare de colanța, o dată la via. Nu ne-am confundat nici când cum a venit de bine, nici de o comuniști și fără de rușine. Mai bine hai mara decât salător, mai bine unica decât dictator, mai bine golan decât activist, mai bine mor decât comunist. Comunism și schimbări de vorbă și de aceea securiști să nu ne puneți dormă. Că nu vrem neocomunism, nici neolibertate, democrații originale și nici niciun scontate. Mai bine hai mara decât trădător, mai bine unicat decât dictator, mai bine golan decât activist, mai bine mort decât comunist. Decât comunist. La mulți ani, comunist!